Salut, sunt Marius Achim de la programul de afiliere MarketNet și în acest videoclip o să-ți arăt cum să câștigi 90 de lei pe zi. Atenție, planul este foarte simplu, îl poate înțelege oricine, însă nu este ușor, va trebui efectiv să muncești. Iată care este planul. Va trebui să obții 2 lead-uri valide pe zi pentru a câștiga 90 de lei pe zi. Dacă ai și subafiliați, mai câștigi de la aceștia câte 3 lei, respectiv 2 lei pentru fiecare lead validat obținut de ei. Și atenție, aceste comisioane sunt valabile până la data de 31 mai. Probabil te întreb ce este un lead valid. Un lead valid înseamnă un potențial client care are cel puțin 21 de ani, se află în localitatea unde Provident poate acorda împrumuturi și cu care s-a stabilit o întâlnire. Atenție, nu este obligatoriu să se obține și împrumutul. Este suficient doar să se stabilească o întâlnire. Probabil te întreb care este rata de succes. În medie, din 10 formulare completate, 2 devin valide, adică rata de succes este de 20%. Însă acest lucru depinde foarte mult de calitatea traficului. Am văzut și cazuri în care rata de succes a fost de aproximativ 5%, dar și cazuri în care a fost de 50%. Însă, dacă luăm ca punct de referință media, vei constata că ai nevoie de 10 formulare completate pe zi pentru a câștiga 90 de lei pe zi, respectiv 2700 lei pe lună. Ce trebuie să faci? Trebuie să creezi un blog gratuit pe WordPress sau Blogger, asta dacă nu ai deja, iar dacă ai un domeniu este încă și mai bine. Apoi va trebui să scrii un articol în fiecare zi axat pe diferite cuvinte cheie. Poți urmări aceste trenduri pe Google Keyword Tool și fiecare articol scris trebuie apoi postat pe câteva agregatoare precum cică.ro. Apoi, îți recomand să ai 2-3 prieteni care să-ți voteze articolul. Scopul este acela de a-l muta de la secțiunea propuse la populare. De asemenea, vei da ping la fiecare articol pe acest site, pingler.com. De ce îți recomand acest lucru? Pentru că în felul acesta Google va indexa foarte repede articolul tău și îl va afișa potențialilor clienți atunci când ei caută un anumit cuvânt cheie menționat în articolul tău. Și reține, această strategie nu te va poziționa pe prima pagină pentru cuvinte cheie foarte competitive, ci doar pentru acelea unde competiția este mai mică. Însă, cea mai bună strategie pe care ți-o recomand este să dai anunțuri pe cât mai multe site-uri. Însă, este și mai eficient să dai anunțuri pe site-urile locale. De ce? Pentru că cei care vor să obțină un împrumut vor să îl obțină în localitatea lor. Și atunci ei vor căuta în Google așa, de exemplu, anunțuri localitate, de exemplu, anunțuri Iași. Și este important să găsești aceste site-uri. Însă, puțin mai jos, dacă îmi dai un share pe softul meu Traffic Share, vei obține o listă cu aceste site-uri și îți va fi mult mai ușor. Dacă nu dorești, pur și simplu le poți găsi foarte ușor și pe Google. Un lucru de care trebuie să ții cont este că peste 50% din potențialii clienți proveniți din aceste anunțuri te vor contacta telefonic în loc să acceseze site-ul tău. Din acest motiv îți recomand să ai mereu la tine o agendă unde să-ți notezi toate datele cerute în formularul Provident. Apoi când ești sunat, să nu îl direcționezi către site-ul tău, pentru că este posibil să-l pierzi. Pur și simplu îi iei datele prin telefon și spune că va fi contactat imediat de către un consultant din localitatea lui. Apoi completezi tu formularul direct pe site-ul tău. Și foarte mare atenție, este obligatoriu să-i spui că oferi împrumut de la Provident, pentru a nu se crea surprize neplăcute. Probabil te întreb dacă poți folosi Facebook. Și părerea mea este că nu poți găsi clienți calificați pe Facebook. Nu recomand acest lucru. Însă, dacă dorești să atragi subafiliați de la care să câștigi 3 lei, respectiv 2 lei pentru fiecare formular validat, îți recomand să utilizezi Facebook. Este suficient să creezi un grup, așa cum am arătat pe blog, și să îți anunți membrii grupului că pot câștiga 90 de lei pe zi, de exemplu, prin programul de afiliere MarketNet.
apoi le furnizezi linkul tău de înregistrare sau ID-ul de recomandare. În concluzie, după cum am menționat și la început, a câștiga 90 de lei pe zi este simplu, dar nu este ușor. Va trebui să muncești câteva ore pe zi. Totuși, suma de 2700 de lei pe lună este o sumă de luat în considerare și consider că merită efortul. Este important să-ți creezi un scop și să urmezi un plan. În cazul nostru, 10 formulare completate pe zi, pentru că numai așa poți obține rezultate. Dacă va trece o zi și nu vei obține acele 10 formulare, va trebui neapărat ca a doua zi să recuperezi. Așadar, îți urez mult succes și abia aștept să-ți virez în contul tău de PayPal suma de 2700 lei sau chiar mai mult.